Seara, bine v-am găsit aici la Beach Please direct împreună cu domnul. Cum mă prezint? Așa sau așa? Șoferul lui Shelly, a.k.a. Davidenko? Mai bine? Mai elegant? Mai Talentino? Spune puțin despre tine, vă rog meu. Că lumea te știe doar șoferul lui Shelly, dar sigur nu-i doar atât despre tine. Păi nu știu ce să zic, adică habar n-am. Cum sunt în online, așa sunt și realitate, frate. Personal nu cred că e vreo diferență, multă lume mi-a spus că nu e nicio diferență. Nu știu, pentru mine numerele nu înseamnă mare chestie. Adică da, mă bucur, apreciez foarte tare susținerea urmăritorilor mei, dar gen cu 200.000 sau cu fără 200.000 sau cu 300.000 sau cu 1.000.000, tot același om sunt. La bază știu de unde am plecat, știu cine sunt și așa o să o duc în continuare. Nu haina face pe om, moșule. Respect în comentarii toată lumea. Cum este să fii șoferul lui Shelly? Multă lume nu înțelege treaba asta, gen impresia că șoferul lui Shelly e doar șofer și atât, știi? Noi facem mult mai multe chestii împreună, facem și poze, editez și clipurile mi le fac singur. De asemenea, îl mai ajut cu una alta. E un fel de asistență personală, type shit, you know. Tu ai venit cu ideea contului sau el? A fost ideea lui, dar a fost continuată de către mine oarecum, că el nu voia să facem voice-over peste clipuri. Și am zis că, bă, o să prindă la început, că na, e curioasă lumea ce faci tu în viața de zi cu zi, dar în același timp, gen, după aia o să plictisească lumea să vadă același lucruri, știi? Și mi se pare că comentariul pe care îl fac tind să cred că am o caterincă bună și de asemenea super fină, adică e o super mică peliculă între treaba asta, între a fi penibil și a fi haladit. Dau în el, dar să dau frumos, știi? Elegant, cu bun simț. Tu înainte mi-ai fost la Beach Please? Da, am fost și anul trecut. Anul trecut a fost primul an. Și cum se pare, gen, ca evoluție așa anul trecut? Ai fost în public, presupun, sau? Da, am fost la VIP anul trecut. Ok, și cum se pare așa ca progres să fii direct aici în echipă, să lucrezi direct la Beach Please cumva cu Shelly? Bă, este o super mare diferență în primul rând și în același timp o super mare oportunitate să lucrez cu asemenea echipă, pentru că este o echipă extraordinar de mare. Festivalul este de enorm mai mare, nu știu să vă zic, dar e mult mai mare și doar când te gândești că în momentul ăsta sunt 50-60.000 de oameni înăuntru, o iei razna, adică dacă te duci pe acolo, bă, o iei razna, gen, e wow, n-ai ce să spui, n-ai ce să zici, e mult prea mare, e mult prea tare, gândește, frate, că la amenajare și la organizare și la tot, e unul dintre cele mai tari festivaluri din lume, gen, la modul, ok, e Coachella care e în America, care e mare, e Rolling Loud-ul, dar Rolling Loud-ul n-are twist-ul ăsta, n-are organizarea asta, n-are hazul ăsta, știi ce zic? Da, sunt tari și aia, dar noi suntem mai tari.